Bună dimineața, bună dimineața! Am plecat la serviciul de matriculări la Pipera pentru a scoate numere provizorii la Peugeot 508 2020, 109.000 km, motorizare 1.8 benzină. Mașina adusă pe comandă. Mașina va rămâne în București. Da? Suntem cu Ford Kuga 2020, motorizare 2.0, 190 de cai, 4x4 permanent. E un Ford Kuga Titanium, 153.000 de kilometri, diesel. Avem ca și dotări, scaune față-spate încălzite, volan încălzit, parbriz încălzit, cameră mașalier, padele, comenzi volan, pilot automat. E un Ford Kuga Titanium, distronic. Frână de mână electrică. O mașină dotată, o mașină frumoasă, un consum foarte, foarte mic. Deci 4x4 permanent, 2.0, 190 de cai. Ford Kuga Titanium. Cine dorește, aduc autoturisme și pe comandă. Cam nasol pe aici prin Baicului. Drumurile gherase, doamna Ghica. Autoturismele de la mine pleacă matriculate, acte traduse, rar. Da? Doar așa vând. Așa se vând mașinile la Zib Auto. Înmatriculate, numere provizorii, asigurare, rar, acte traduse. Acum să fac o glumă. Acum ceva vreme am avut un client și n-am putut să-i scot numere când vroia dumnealui. Și zic, domnule, da, o iei pe platformă. Și îmi spune, da, ce, domnule, să mă duc cu mașina acasă să spună lumea că am luat mașină stricată? Așa că e cel mai frumos să vii, să faci test drive și să pleci cu mașina pe roți acasă. Uitați cum arată Ford Kuga. Ford Kuga foarte frumos, foarte întreținut. Da? Navigație, scaune față încălzite, volan încălzit, parbriz încălzit. Încălzirea scaunelor de pe spate se face din consola centrală, din spate. Padele. Foarte frumoasă mașină. Deci, azi va veni, probabil până mă întorc eu de la matriculări, va veni și Peugeot 508 adus pe comandă. Da? 2020, 109.000 km. Un break foarte frumos. O tapiserie, ce nu am văzut la break și la 508, alb beige. Mai rar. Puteți urmări să vedeți mașina.